Trebuie să vă explic un lucru, să vă dau un pic din culisele emisiunii noastre. Noi avem emisiunea împărțită pe sezoane. Într-un an avem două sezoane, unul e din septembrie până în ianuarie și unul e din ianuarie până în iulie. Acum mai e puțin se termină sezonul ăsta și cred că e timpul, Bogdan, să ne facem și noi un plan de carieră. Aoleu! Da, știi se tu pare ceva? Că din regie mi se dă dreptate, dar trebuie noi doi să ne pregătim. Lilie și Lilie în siguranță? Eu sunt bine, nu? A, Lilie în siguranță. Eu cu tine, Bogdancică. Da, eu nu știu cum să fac planul de carieră ca la carte, dar mă ajută Ioana Petrea, specialist în resurse umane. Bine ai revenit, Ioana. Bine v-am găsit și felicitări pentru premiul de aseară. A, mulțumim frumos și felicitări și ție, practic, pentru că invitații, oamenii care vin aici la noi în emisiune cu poveștile lor și cu expertiza lor, ne fac emisiunea asta una de demnă de premiu. Sunt tare fericită să fiu aici și mai onorat atunci. Hai să vorbim un pic despre planul ăsta de carieră. Ce e mai exact un plan de carieră? Cine își face așa ceva? Că nu m-am gândit niciodată. Ar fi foarte util să ne facem. E o traiectorie pe care o setezi încă de la începuturi până la bătrânețe, să spunem. Ideal ar fi să putem să facem niște predicții încă de mici. Păi la ce ne ajută să ne facem predicții astea? Că oricum mă gândesc că viața e schimbătoare, peste 5 ani o să mai fie lumea în care trăim acum și na. E ca atunci când te urci în mașină șurubel și nu știi ce adresă să setezi pe Waze. Dacă dai o direcție, te duce punct ochit, punct lovit. Dacă nu, te plimbi prin București. Ne ajuți un pic să vedem ce înseamnă și cum ne apucăm să ne facem planul ăsta de carieră? Sigur că da, planul de carieră te ajută să-ți atingi niște obiective cât se poate de înalte și din ce mai înalte. Ideal ar fi atunci când suntem mici să știm din start ce ne-am dorit să fim, cum vom fi mari și să și mergem în direcția aceea. Dar cam pe la ce vârstă zici? Nu toți avem norocul și inspirația. Prin liceu am vrut să fac publicitate și m-am îndrăgostit și în continuare sunt destul de îndrăgostit de domeniul ăsta. M-am îndrăgostit de radio printre a 10-a și cred că am fost norocos. Am colegi care au terminat liceul și nu știau în ce direcție vor să meargă. Au ales o facultate, că trebuiau să facă o facultate și s-au trezit prin anul 3 că nu sunt în domeniul pe care și-l doresc. Ei bine, oamenii care se află într-o astfel de situație pot să se întrebe în primul rând dacă există niște domenii de interes, din ce văd în jur, din ce văd la părinți, din ce văd la școală și așa mai departe. Dacă nu, se pot implica în foarte multe companii pe parte de voluntariate. Sunt foarte multe firme care au ziua porților deschise, unde invită tineri, studenți, liceeni să lucreze efectiv acolo o săptămână, două, până la trei luni maxim, astfel încât ei să poată să-și iau un pic de informații din orice industrie, din orice domeniu. Mi se pare extrem de util. Ei au o informație foarte relevantă de la fața locului și la final, după două, trei, patru, cinci companii diferite, cred că poți să tragi o concluzie. Adică faci internship, practic, nu? Exact, dar voluntariat. Dacă, să zicem că e acum un adolescent care se uită la noi, a terminat liceul, poate sau poate e încă în al 11-a, 12-a și se gândește să dea un mail către o companie, către departamentul de resurse umane, să spună, mă primiți la voi în internship o săptămână, două. Există posibilitatea asta? Chiar se poate întâmpla așa ceva? Absolut. Se poate și este și recomandat și sunt foarte multe companii care sunt foarte deschise să angajeze tineri și să-i formeze, pentru că există șanse foarte mari că dacă există compatibilitate între ei din punct de vedere profesional, la final de o perioadă de voluntariat să fie ofertat cu un loc de muncă plătit. Ce tare! Da. Bun. Mergem mai departe. Ce mi-aș dori foarte tare să știe oamenii care parcurg aceste etape, tinerii mai exact, să-și seteze niște așteptări realiste. Nu putem la primul loc de muncă să ajungem direct manager decât dacă avem foarte mult noroc în viață. Altfel, în mod normal, mi-aș dori foarte tare ca oamenii să înțeleagă că e utilă o etapizare. Te ajută în primul rând ca să asimilezi informații treptat și să ajungi acolo unde îți dorești, dar într-un mod sănătos. Cred foarte mult în etape sănătos parcurse din punct de vedere al carierei. Am văzut și în emisiunea Șef sub acoperire cum merg managerii și lucrează toate joburile de la primul până la cel mai important în ierarhie, tocmai ca să învețe ce înseamnă drumul ăsta al angajatului prin toate stadiile și cred că e foarte important să le faci pe toate. Mulțumesc foarte tare că ai punctat asta, pentru că e important ca un manager bun să știe ce face toată lumea, însă aș vrea să subliniez că nu trebuie să facă ce face toată lumea. Corect. Adică e foarte important să te poți pune și în papucii colegilor, tocmai ca să îi simți realmente activitatea cu adevărat. Mergem mai departe, la 4 ai scris ce ți-a plăcut. Da, eu cred foarte tare că o carieră de succes se construiește, cum spuneai și tu, că ești pasionat de ceva și după ce treci prin această perioadă de încercări, de tatonări a diverse companii, descoperi unde mi-a plăcut. Mi-a plăcut să lucrez cu cifre, mi-a plăcut să, nu știu, vorbesc în fața camerelor și așa mai departe. Cred că în momentul în care identifici ce îți place foarte tare, de-abia apoi începe distracția din punct de vedere profesional.
începe o provocare în care apoi poți să construiești cu adevărat și să faci performanță. Cât de important să te trezești dimineața și să zici mă duc să fac ce-mi place. Știi cât e de grozav luni când te trezești să fii fericit că e luni? Asta zic, crezi că e mai important decât să te gândești ce salariu o să am sau cât se câștigă din domeniul ăsta? Că poate vreau să mă duc în domeniul bancar, că se câștigă mult, sau în IT, că mă gândesc că acolo e toată lumea bună acum. Eu cred că atunci când faci ceva ce-ți place, banii vin. Pentru că investești foarte mult în asta, ești motivat și ajungi la performanță și implicit și din punct de vedere financiar se va simți. Mergem mai departe la punctul 5. Iar apoi, evident, vei descoperi niște competențe, pentru că vei vedea la ce sunt eu foarte bun. Sunt bun să scriu texte pentru social media, sunt bun să fac calcule, mă duc în contabilitate. Identific realmente niște competențe pe care apoi le pot hrăni. Și ducându-mă în industria care îmi place, cu competențele pe care le-am subliniat, n-am cum să devin decât un supererou pe profesia mea. Învață mereu. Învață mereu, ai trecut la punctul 6. Asta cred că e valabilă pentru noi toți în orice domeniu. Să nu uităm că învățăm cât trăim și e important să ne putem adapta și să ne calibrăm în permanență la schimbare. Trăim într-o societate unde dacă rămânem pe metodele vechi de acum 10-15 ani, nu vom putea să facem din nou, o să avem niște reușite din punct de vedere profesional. E probabil singurul om care nu mai are nimic de învățat în domeniul în care lucrează, este evident, colegi, vă rog să mă ajutați. Șurubel. Andreea Caranda, producătorul nostru, da. Am încetat, gata, ho, lasă-mă! Și după ce treci prin tot acest proces, mi-aș dori foarte tare pentru tine ca individ, oricine trece prin această etapă, să-și noteze evoluția de la an la an. Pentru că ai pornit de aici, vei nota, vei observa lucruri și te rog, uită-te la tine să vezi după aceea cât de minunat ești, cât de mult ai parcurs acest proces și unde ai ajuns. E important să ținem un fel de jurnal al carierei noastre, asta zici? Exact, exact. Să ne dăm seama că am evoluat, să ne dăm seama de lucrurile prin care am trecut, cum poate la un moment dat ni se părea că e sfârșitul lumii, că am pierdut un job și de fapt a însemnat saltul către o carieră mult mai importantă și către un job mult mai frumos, nu? Exact, și în momentul în care poate ești demotivat să te uiți în urmă și să-ți dai seama că acum 3 ani n-ai fi visat să ajungi la o corporație, să spunem, iar acum ești chiar acolo. Sau ești chiar acolo unde ți-ai atins obiectivul. Este absolut minunat sentimentul. Parcă spui povestea mea. Acum 2 ani și ceva eram în an sabatic, mă mutasem la Sibiu cu soția mea. Nici nu știam ce să urmeze, nici nu speram la nimic. Și iată-mă acum aici, în fața voastră. Ioana, îți mulțumim frumos. Unde te găsim pe internet dacă mai avem sfaturi? Îți mulțumesc și eu pe Facebook, Instagram și LinkedIn Ioana Petre și vreau să profit de ocazia asta să urez la mulți ani celor care astăzi se sărbătoresc.